Peste 400 de cadre didactice din județul Olt au susținut astăzi examenul național de titularizare. Ca în fiecare an, cei mai mulți candidați înscriși au fost la educatori, învățători, limba română și sport. La nivelul județului Olt au fost înscriși 568 de candidați pentru examenul de astăzi. Au fost absenți 127 de candidați și au rămas în cursă 441 de candidați pe ambele centre, cel de la Metalurgic și Ion Minulescu. Până la ora 1 fără un sfert s-au retras 39 de candidați, 2 pe motive medicale și 37 de candidați din motive personale. Fie că au susținut pentru prima oară titularizarea sau au participat și în anii precedenți, candidații au avut aceleași emoții. Cu toate acestea, nivelul de dificultate al subiectelor a fost relativ ușor, astfel că se preconizează note mari. Pe educator, anul acesta. Și cum a fost? A fost foarte ușor din punctul meu de vedere. Am scris, am făcut toate subiectele, am ieșit după aproape 3 ore. Este a doua oară când dau, anul trecut, până acum nu am predat. Deci data trecută nu a scris? Nu. Nu. De data aceasta credeți că o să prindeți în totuși puține? De data aceasta sunt cu speranțe că da. E a treia oară și sper să fie ultima. Până acum unde ați predat? În Slatina, sunt educatoare la grădiniță. Și acum tot pentru... Da, tot pentru asta. Postul pe care l-ați ocupat este viabil? Da, este viabil. Deci... Sunt titulară unității. Acesta era doar ca să devin titulară sistemului. De-abia am absolvit liceul pedagogic și este primul an. Am optat și pentru județul Dolj. De ce Dolj? Am vrut să fiu mai aproape de casă și mi-am dorit un post aici. Potrivit calendarului aprobat de Ministerul Educației, rezultatele inițiale vor fi afișate în data de 27 iulie. În perioada 27-28 iulie vor fi înregistrate eventualele contestații, urmând ca pe 3 august să fie publicate rezultatele finale.